Bună! Bine ați venit pe canalul LEDME Europa, unde lumina devine design, tehnologie și experiențe. Astăzi vă prezint noua serie Home de panouri LED de suprafață de la LEDME, o linie concepută pentru iluminare omogenă, design elegant și versatilitate maximă, perfectă pentru orice interior. Seria Home e disponibilă în 4 dimensiuni și puteri: 60 pe 30 de cm, 24 W, 90 pe 30 de cm, 36 W, 120 pe 30 de cm, 40 W și 60 pe 60 de cm, 40 W. Fabricate din aluminiu de înaltă calitate cu finisaj alb, se integrează perfect în orice mediu și sunt concepute pentru montaj la suprafață, ideale pentru tavane nedemontabile. Cu un unghi de deschidere de 120 de grade, oferind iluminare uniformă, fără umbre. Un randament luminos de 100 de lumeni pe watt, cu CRI de 80 sau superior, garantând o reproducere naturală și precisă a culorilor. Grad de protecție IP40, perfect pentru interior și zone de lucru, și o instalare simplă și curată, fără necesitatea montajului îngropat. Unul dintre marile avantaje ale seriei Home este tehnologia CCT, care permite selectarea a 3 temperaturi de culoare diferite printr-un comutator situat între driver și panou. K, alb-rece, claritate maximă pentru zone de lucru sau magazine. K, alb-neutru, echilibru perfect pentru birouri sau locuințe. K, alb-cald, ideal pentru ambianțe primitoare. Perfecte pentru locuințe și birouri, spații comerciale și cabinete, centre educaționale și sanitare și zone fără tavan fals accesibil. Seria Home oferă lumină omogenă, modernă și eficientă, adaptându-se oricărui spațiu interior. Pe scurt, seria Home de la LEDME combină eficiență, calitate și versatilitate într-un design curat și funcțional. Cu CCT selectabil, 100 de lumeni pe watt și finisaj premium din aluminiu alb. Soluția perfectă pentru cei care caută iluminat modern, practic și adaptabil. Dacă vrei să afli mai multe despre acest produs, vizitează linkul din descriere. Și dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să te abonezi, să dai like și să activezi clopoțelul pentru mai mult conținut LEDME Europa. Ne vedem în următorul video.